Hei, salutări și bine ai revenit pe canalul meu de YouTube, iar dacă ești pentru prima dată, dă un subscribe, pentru că aici împărtășesc o grămadă de idei, tipsuri despre stil de viață sănătos, despre cum să ai o setare mentală potrivită pentru a reuși și tipsuri, idei din afacerea pe care o desfășor în mediul online în peste 20 de țări. Tocmai am participat la un workshop de branding și tocmai împărtășeam cu cei din echipă și pregăteam trainingurile, materialele de traininguri, pentru că asta este cultura noastră în Success Team. Mergem, învățăm și apoi venim și dăm mai departe în echipă. Și vreau să împărtășesc câteva lucruri despre partea de branding. Branding înseamnă mai mult decât partea aceasta de culoare, iar dacă ai o afacere în mediul online te va impacta fantastic de mult, adică este momentul să pui un mare accent pe partea de branding. Ce este partea aceasta de branding sau unde ne definește? Pentru că foarte multă lume am asociat branding cu o culoare. E mai mult decât atât. Cred că toată lumea avem un brand și că vrem și că nu vrem. Și în viața personală avem un brand. De exemplu, mi-aduc aminte că eram cu prietenii, ne întâlneam în fiecare duminică, mergeam la cafea împreună, toată lumea stabileau și aveau definită o oră. Mie mi se spunea cu jumătate de oră mai repede, pentru că știa că tot timpul eu sunt cea care întârzie undeva la jumătate de oră. Asta era brandul meu. Deci ca să înțelegem că avem în jurul nostru oameni care poate vin mai târziu sau alții care au obiceiul să nu vină deloc, să spună că vin sau nu, adică e un brand al lor, este brandul care se creează. Așa că fie că vrem, fie că suntem conștienți, fie că nu suntem conștienți, avem un brand. La fel este și în mediul online, fie că vrei, fie că nu vrei, fie că ești conștient sau nu, ai un brand. Este ceea ce înțelege lumea sau ce înțeleg ceilalți despre tine, despre ceea ce tu transmiți, ceea ce tu faci. Este foarte important că dacă vrei să-l duci la un alt nivel, dacă vrei să-ți duci afaceri, dacă ai o afacere în online sau dacă vrei să te promovezi în online cu serviciile, cu produsele tale, cel mai important este să-ți pui conștient partea aceasta de branding. Ok, așa cum spuneam, branding înseamnă mai mult decât culoare. Înainte aveam culoarea galbenă, toată lumea mă asocia cu galben. Mi-aduc aminte acum 5-6 ani când începusem să fac foarte mult în online. Eram cea mai vizibilă persoană în social media cu galben, toată lumea m-a identificat cu această culoare, dar pas cu pas mi-am dat seama că branding-ul meu era de fapt altul. Ceea ce culoarea făcea parte din branding-ul meu, dar de fapt, ceea ce oamenii rețineau cel mai tare, pe lângă culoarea galbenă, ceea ce foarte mult, de ce mă urmăreau foarte mult, mă urmăreau pentru energia mea, pentru pozitivismul meu, pentru starea de încredere pe care o transmiteam. Deci toate lucrurile acestea fac parte din brand. Așa că branding nu este doar culoare, branding înseamnă ceea ce transmiți ca și mesaj, ceea ce dai ca și valoare. Branding înseamnă partea de energie, cu care energie te apari. Branding înseamnă și felul cum te îmbraci și felul cum te prezinți. Branding înseamnă și cum arată materialele tale, pozele tale, videourile tale, toate lucrurile acestea fac parte din brandingul tău. Așa că este foarte important să îl vedem mai complex și să alocăm mult mai conștient, pentru că deja trăim într-o lume în care extraordinar de mult ieșim în social media, extraordinar de mult suntem în online, de aceea branding-ul va face foarte mult diferența. Sunt foarte multe persoane bune care au abilități, dar din păcate branding-ul nu va trebui să le scoată în față, așa că vor trebui să investească mai mult în partea de branding conștient. Și când spun investi nu înseamnă neapărat bani sau de lucruri de genul acesta, înseamnă și timp și energie, pentru că avem la îndemână acum o grămadă de aplicații, o grămadă de lucruri care ne pot ajuta să ne creăm un brand frumos. Hai să vedem de fapt ce înseamnă. De unde plecăm la a crea un brand? Păi în primul rând plecăm de la a evalua ce avem. Și a evalua ce avem înseamnă, ok, să mergi pe profilele tale, să mergi pe canalul tău de social media, dacă ești pe Facebook, dacă ești pe Instagram, dacă depinde unde ești, și să-ți dai o scanare, o evaluare, să vezi, ok, cam ce înțeleg ceilalți despre mine, cât de consistente sunt, ce mesaje transmit, din ce domenii, din câte domenii vorbesc. Poate că vorbesc din foarte multe și vorbesc despre o grămadă de lucruri și îmi dau cu părerea și despre politică și îmi dau cu părerea și despre ce se întâmplă poate în lume și îmi dau cu părerea și despre situația financiară și economică a lumii sau despre situația de pandemie, o grămadă. Mai spun și despre business, mai spun și despre familie. Ok, ce înțeleg oamenii. Bun, sau sunt alte persoane la extrema cealaltă care, ghiși ce fac? Numai despre business și numai despre business și numai despre produsul lor. Iarăși, cred că sunt două lucruri aici de extremă și cred că lucrurile ar trebui să stea undeva la mijloc. Alege undeva ce știi tu mai bine sau ce te reprezintă mai bine. Dacă ești mamă, vorbești despre modul
tău, cum îți crești copilul, dacă ești mamă de 3 copii sau de 4 copii, adresează-te mamelor de 4 copii, spune-le din ce provocări ai, spune-le cum găsești soluții, adică asta să fie o latură ta că te reprezintă. Un al doilea lucru e să fie ceva din genul ce știi tu mai bine. Poate că îți place dezvoltarea personală, împărtășește din asta, sau poate că îți place, nu știu, să faci aranjamente florale, împărtășește din asta, sau să faci mâncare, este pasiunea ta și vrei să dai mai mult din asta, ok, împărtășește din bucata asta. Și al treia categorie să fie partea de produse și business-ul tău. În felul acesta, în partea, să înțelegem mai mult despre cine ești tu, pentru că nu uităm, oamenii au nevoie să te cunoască ca să te urmeze, mai ales dacă ai o afacere, cum am eu un network marketing și vrem să fim, oamenii să ne urmeze, atunci e important să le cunoască întâi. Deci foarte important să îți alegi câteva categorii pe care să fii super consistent, adică în fiecare zi. În fiecare zi să postezi sau să postezi în funcție de cât cere acea rețea. Dacă ești pe social media, dacă ești pe Facebook, dacă ești pe YouTube, adică să stabilești, ok, care ți este confortabil. De genul o dată pe săptămână apare în YouTube, ok, dar ține-te de acea consistență. Fii consistent acolo. Dacă arată diferite părți, pentru că și la mine, de exemplu, sunt laturi care nu le pot pune pe toate într-o anumită platformă. Poate că aici în YouTube mai apar cu tipsuri de business, mai apar mai mult cu partea de lifestyle, dar poate că în TikTok sunt mai funny, adică poate că acolo îmi dau lucrurile mai haioase, pe story-uri sunt și mai și... Deci arată diferite părți din tine în funcție de fiecare platformă, în funcție de specificul fiecarei platforme. Așa că branding-ul înseamnă ce înțeleg ceilalți despre tine și în primul rând pleacă de la a evalua unde ești. Întreabă pe ceilalți. Ce înțelegeți despre mine? Adică în momentul în care te uiți la profilul meu, ce înțelegi despre mine? Care e mesajul? Care e partea care ți-o transmit? Încearcă să înțelegi dacă ceea ce tu vrei să transmiți este ceea ce chiar și înțeleg oamenii. Asta face foarte mult diferența și încă un lucru important. După ce ai început să conștient să investești în branding-ul tău și conștient să-ți construiești branding-ul, investește în a-ți ridica standardele. De când am ridicat standardele, felul cum creez brandul Milentina Marcus, fantastic de mult alți oameni, alte persoane, alte oportunități am accesat. Despre asta, ridică standardele și pregătește-te pentru a merge către un next level. Așa că, da, urmărește în continuare branding-ul Milentina Marcus pentru că o să apară niște lucruri interesante, pentru că, da, anul acesta este anul în care conștient construiesc acest branding. Așa că, dacă vrei să vezi lucruri despre partea asta, cum construiesc acest brand, urmărește-l în continuare și o să mai vin să mai spun tipsuri, idei, ce fac concret în a construi brandul Milentina Marcus. Până atunci, uită-te la brandul tău, construiește-ți brandul într-un mod profesionist, mai ales dacă vrei să faci și să fii perceput ca un profesionist. Așa că abia aștept, dăm un like, dăm un subscribe, poate chiar etichetează-mă pe un story sau undeva, m-aș bucura foarte mult să-ți dau despre partea aceasta și să-ți văd brandul tău, pentru că da, mă bucur enorm de mult să ridicăm standardele și în profesia de partea de online și mai ales că toată lumea se mută în online, să arătăm cât mai fain și brandingurile noastre să fie cât mai bine reprezentate acolo. Ok? Dă subscribe pentru că o să urmeze niște videouri extraordinare în următoarea perioadă. O zi superbă!